Ora 10 se auzea în fiecare seară cu același sunet ascuțit și metalic care mă făcea să încremenesc. Și la 56 de ani, încă tresar când aud bătaia lui din sufrageria noastră mică din Făgăraș. Era ca o sentință. Acel tic-tac solemn îmi îngheța sângele. Soțul meu, Constantin, așezat în fotoliul său uzat, răsfoia ziarul local, murmurând din când în când ceva despre politică. Mâinile mele rămăseseră suspendate deasupra tricotajului. Nu mai aveam puterea să le mișc. Irina, spuse el cu voce joasă, dar cu tonul acela pe care îl știam de atât amar de vreme. Am simțit cum mi se strânge stomacul. M-am uitat spre el, dar privirea lui era deja îndreptată spre scările care duceau la dormitor. Era suficient. Nu trebuia să spună nimic. Eram așteptată. Am urcat în tăcere. Ritualul nostru nocturn nu mai avea de mult nimic comun cu dragostea. Nici cu respectul. Nu era nici măcar datorie. Era umilință repetitivă. Îmi făceam loc în pat, mă dezbrăcam mecanic, doar atât cât trebuia, și așteptam. De când am intrat la menopauză, trupul meu nu mai răspundea așa cum o făcea odinioară. Constantin nu a vrut niciodată să înțeleagă. Nici nu a întrebat. Pentru el, eram încă soția lui. Un trup care trebuia să-i răspundă, să nu refuze. Când îl durea pe el, era grav. Când mă durea pe mine, era prea sensibilă. În seara aceea, ca de atâtea ori, am privit tavanul în timp ce număram petele de umezeală de pe plafon. A 5-a, a 7-a, a 12-a. Când am ajuns la 20-a, a oftat și s-a întors pe partea cealaltă, adormind imediat. Eu m-am ridicat încet, cu o jenă pe care nici lacrimile fierbinți sub duș nu reușeau să o spele. În baia rece, sub lumina albă, mi-am privit trupul în oglindă. Nu mă mai recunoșteam. Sânii mei lăsați, ridurile fine, vânătăile mici pe coapse. Nu mai eram femeia de acum 30 de ani, când lucram ca infirmieră la spitalul din Sibiu. Îmi purtam halatul alb cu mândrie. Aveam un scop. Ajutam oameni. Eram vie. Am plâns în tăcere, în timp ce îmi spălam pielea cu un burete dur, ca să simt că sunt încă acolo. Că mai exist. Că mai simt. În acea dimineață, după ce Constantin a ieșit la plimbarea lui zilnică prin cartier, am urcat la etaj și m-am apucat de curățenie. Sertarul vechi al biroului din camera fiicei noastre m-a surprins cu o fotografie îngălbenită, o imagine din fața unei mănăstiri din nordul Moldovei. Pe spate, o scrisoare veche: datorită dumneavoastră trăiesc. Vă mulțumesc din suflet. Te Andrei. Mâinile mi-au început să tremure. Era pacientul accidentat pe care l-am îngrijit cu 2 decenii în urmă, cel pe care nimeni nu-l mai credea salvat. Eu nu l-am abandonat. L-am încurajat zilnic, i-am ținut mâna când avea febră, i-am citit din cărți. I-am vorbit ca unui frate. Și-a trăit. Mi-a mulțumit plângând. Acum aflam, după atâta timp, că trăia. Că avea un atelier de legătorie în gura humorului. Atelierul la arta filelor. Am deschis pagina web. L-am văzut zâmbind. Mai avea aceiași ochi calzi. Am simțit ceva renăscând în mine. Un fior. O căldură. O amintire că am fost altfel. Că am fost o femeie vie. O femeie care putea atinge inimii. Am închis laptopul și am privit pe fereastră. M-am aplecat peste pervaz și am inspirat aerul proaspăt. Panseluțele din grădină dansau ușor în vântul de toamnă. Aș fi vrut să fiu ca ele. Să pot înflori din nou. Să pot trăi, fără teamă, fără umilință. Acea noapte, când ceasul a bătut din nou ora 10, nu m-am mai ridicat. Am rămas pe canapea, cu tricotajul în mâini, și m-am uitat în gol. Constantin m-a chemat. Am spus doar: sunt obosită. M-a privit lung. Dar nu a insistat. A plecat singur. În mine se năștea ceva nou. Nu era curajul încă.
dar era începutul lui. În dimineața următoare, am mințit pentru prima oară în 30 de ani. Mă duc la seminarul pentru pensionari de la bibliotecă, am spus lui Constantin, cu un zâmbet fals și liniștit. A dat din cap, plictisit, fără să mă întrebe detalii. Iar eu, cu o gentuță veche din piele maro, în care am pus doar un fular de lână, portofelul, telefonul și o cutie cu pastile pentru nervi, am pornit spre gară. Trenul de ora 8:30 către nord, spre o destinație care nu figura nicio harta vieții mele de până acum, Gura Humorului. Am stat la fereastră și am privit cum orașul rămâne în urmă, cum casele gri dispar, cum peisajele încep să se coloreze nuanțe de toamnă, ruginiu, galben, roșu arămiu. Inima îmi bătea într-un ritm necunoscut. Mă simțeam vinovată, dar și vie. Ca o adolescentă care face ceva interzis. Mă gândeam la Andrei, la atelierul său, la fotografia cu zâmbetul lui bâlând. Mă întrebam dacă mă va recunoaște. Dacă va fi surprins. Sau dacă, poate, m-a uitat cu totul. Dar cel mai tare mă temeam că eu m-aș putea rupe, chiar acolo, în pragul ușii sale, ca o frunză uscată căzută prea devreme. Trenul a ajuns la destinație în jurul prânzului. Gara era mică, dar curată, iar aerul rece și curat mi-a tăiat respirația. Am urmat direcțiile de pe site și, după câteva străduțe pietruite, flancate de garduri scunde din lemn, am ajuns. Arta filelor era o clădire scundă, de lemn închis la culoare, cu obloane verzi și ușă decorată cu dantelă albă. O plăcuță discretă scria cu litere caligrafice, legătorie de carte, cu suflet. Am intrat. Clopoțelul de la ușă a sunat plăcut. Mirosea a lemn vechi, a hârtie și a ceai de tei. Și acolo, în spatele unui birou acoperit de cărți legate manual, stătea Andrei. Părul lui era grizonat, pielea ușor ridată, dar ochii erau aceiași. Bună ziua, am spus încet. El s-a ridicat, a făcut un pas spre mine și încremenit. Doamna Irina. De la spital. Am dat din cap, mi-au dat lacrimile instantaneu. Îmi țineam poșeta strâns, ca pe o ancoră. Andrei s-a apropiat și mi-a luat mâinile. A fost primul om, în 30 de ani, care m-a atins cu respect, cu emoție sinceră. Nu cu dorință, nu cu obligație. M-a privit lung și a rostit. Ce bine că ați venit! Ce onoare! Mi-a oferit un ceai de trandafiri și m-a invitat să stăm în mica grădină interioară. Acolo, pe o bancă din lemn pictat, înconjurați de tufele de lavandă, i-am povestit. Nu tot. Nu aveam încă acel curaj. Dar i-am spus destul cât să înțeleagă că viața mea a devenit o colivie. Că mă sting puțin câte puțin. N-ați uitat să simțiți, mi-a spus el, și doar cine simte, poate trăi. Și poate renaște. Am zâmbit slab. El a schimbat subiectul. A început să mă arate lucrările lui, coperți din piele naturală, cu sături manuale, litere aurite. Mi-a propus să încerc și eu. M-am simțit stângace la început, dar ceva în contactul cu pielea caldă, cu acul și ața cerată, m-a făcut să simt ceva straniu, o plăcere tăcută, aproape fetișistă. Era senzual, dar curat. Tactil. O lume în care mâinile mele aveau din nou sens. După câteva ore, mi-a oferit cazare într-o cameră mică deasupra atelierului. Am acceptat. Am dormit singură, într-un pat cu lenjerie albă, brodată manual. Fereastra era întredeschisă. Se auzea râul. Iar eu, sub o pătură ușoară de lână, m-am atins ușor cu degetele pe piept, pe coapsă, pe genunchi, nu cu dorință, ci cu tandrețea descoperirii de sine. Corpul meu, bătrânit și ignorat, se trezea. Pentru prima oară după mult timp, nu am plâns. Zilele au început să curgă altfel în atelierul lui Andrei. Diminețile le petreceam cu ceai de mentă și soare filtrat prin perdelele albe de in. Mă trezeam fără frică, îmbrăcam rochia mea simplă din pânză albă și o pereche de balerini comozi și coboram scările scârțitoare spre atelier, unde mă aștepta deja mirosul de ceară,
hârtie și cafea proaspăt râșnită. În fiecare dimineață, Andrei îmi lăsa pe bancul de lucru o mică floare. Uneori o crenguță de rozmarin. Alteori o frunză ruginie în formă de inimă. Nu spunea nimic. Dar ochii lui vorbeau. Începusem să mă obișnuiesc cu atingerea delicată a materialelor. Legam coperți de piele naturală, neteziam hârtia cu dosul palmei, șlefuiam muchile cărților cu mișcări care semănau cu alintul unei piei dragi. Îmi simțeam degetele utile din nou. Sensibile. Uneori, în liniștea dintre două clienți, Andrei se apropia de mine pe la spate și, fără a mă atinge, îmi respira aproape de gât. Fiori. Fără cuvinte. Fără păcat. Într-o după-amiază ploioasă, atelierul era gol. Stăteam amândoi la masa de lemn din spate, cu o carte deschisă între noi. Citeam pe rând dintr-un volum vechi de poezie românească, paginile îngălbenite foșnind ușor. Aveam părul strâns într-un coc lejer, o bluză fină crem, aproape transparentă la lumină, și o fustă lungă de lână moale, închisă la culoare. Pe glezne, ciorat subțiri de dantelă. Mă simțeam frumoasă. Nu pentru el, pentru mine. La un moment dat, Andrei și-a întins mâna peste carte și mi-a atins degetele. Irina Pot. L-am privit. Nici o urmă de poftă în ochii lui. Doar o nevoie de apropiere. De confirmare. Am închis ochii o secundă și am înclinat capul. Mâinile lui au rămas peste ale mele, calde, bărbată știi, dar lipsite de stăpânire. Doar acolo. Niciun gest în plus. Și totuși simțeam cum în mine începe să pulseze ceva de mult adormit. O senzație între dor și teamă. Mi-am apropiat încet picioarele sub masă. Un gest involuntar. Ca și cum voiam să-mi protejez căldura. Ți-e fric? M-a întrebat. Nu. Îmi e bine. Seara, am urcat în camera mea cu inima zvâcnind. Am tras perdeaua și m-am privit în oglindă. Am lăsat lumina slabă a veiozei să mă contureze. Mi-am scos fusta lent, apoi bluza, rămânând doar în lenjeria veche, de bumbac. Nu era nimic sexy. Dar trupul meu, reflectat în acea lumină caldă, părea pentru prima dată viu. Am luat din sertar o cremă cu miros de migdale dulci și mi-am uns lent gambele, coapsele, umerii. Atingerea mea tremura, dar nu de rușine, ci de emoție. Acolo, în acea cameră liniștită dintr-un orășel de munte, simțeam că îmi regăsesc trupul. Trupul meu. Nu al lui Constantin. Nu al unei datorii. Al meu. În acea noapte, nu am dormit imediat. Am stat cu lumina aprinsă, cu cearșafurile moi lipite de pielea caldă și cu mâna pe burtă, respirând lent. Era o formă de rugăciune. Pentru viață. Pentru dreptul de a fi. În ziua următoare, Andrei nu a mai lăsat doar o floare, ci o mică bucată de hârtie pe care era scris: Nu știu ce ai făcut cu tine, dar zâmbești altfel. Ești vie. M-am întors cu hârtia în mână și am spus pentru prima dată cu glas hotărât: Poate pentru că tu m-ai privit altfel. Nu ca pe o femeie care trebuie, ci ca pe una care poate alege. Ochii lui s-au umezit ușor. Și în acea privire tăcută, între două cărți legate și un ceai de tei, s-a înfiripat ceva. Nu o iubire. Nu încă. Dar un pact tainic. O intimitate care nu avea nevoie de piele, pentru că era deja în oase. Într-o dimineață de duminică, în timp ce ștergeam vitrina atelierului, un sunet familiar, dar străin de acest loc, mi-a înghețat sângele. Vocea lui Constantin. Irina. M-am întors încet. Era acolo, pe trotuar, cu paltonul lui vechi și privirea întunecată. M-a găsit. Nu știu cum. Poate prin fiica noastră. Poate cineva din oraș vorbise. Însă nu conta. Era acolo și toată frica pe care credeam că o înving s-a întors în oasele mele. Ce-i asta? Ce cauți aici?
Am ieșit din atelier. Îmi tremurau degetele. Purteam o rochie simplă din catifea groasă vișinie, o curea subțire la talie, cercei cu pietricele discrete. Îmi prinsesem părul într-o coadă joasă. Eram femeie. Nu servitoare. Nu nevastă. Trăiesc, Constantin. Atât. Trăiești. Asta numești tu viață. Să fugi. Să te culci cu, și aruncă o privire furioasă spre vitrină. Nu m-am culcat cu nimeni. Dar chiar dacă aș fi făcut-o, era dreptul meu. Nu sunt o sclavă. A pășit spre mine, prea aproape. Miroase a nervi, a vechi, a posesie. Simțeam cum privirea lui mă strivește, cum aerul se îngustează. În acel moment, Andrei a ieșit și s-a așezat în fața mea. Bună ziua! Cred că ar fi bine să vorbiți civilizat. Vă aflați într-un spațiu public. Constantin a râs scurt și fals. Deci dumneata ești artistul. Ce faci? O înveți cum să-și spele conștiința în ceaiuri și poezii? Andrei nu a răspuns. A rămas tăcut, dar prezent. Un zid. Un martor. Un bărbat care nu avea nevoie de violență pentru a fi puternic. Constantin, simțind că nu are public, s-a întors spre mine. Te întorci acasă. Azi. Sau îți faci bagajul pentru tribunal. L-am privit în ochi. Nu mai aveam lacrimi. Doar oboseală. Și liniște. Nu mă mai întorc niciodată. Ai de gând să-ți trăiești bătrânețea vânzând cărți? Și dacă te îmbolnăvești? Cine are grijă de tine? Eu. Sau poate cineva care mă respectă. Dar nu tu. A plecat fără un cuvânt. Doar un gest scurt cu mâna și un scuipat pe pământ. Rămăsesem lipită de ușă, cu genunchii moi. Andrei s-a apropiat. Nu m-a întrebat nimic. M-a luat doar de mână și m-a condus înapoi în atelier. Nu trebuie să fii puternică tot timpul. Nici eu nu sunt. Am izbucnit în plâns. Nu de teamă, ci pentru că cineva, în sfârșit, înțelegea ce înseamnă să duci o viață fără loc pentru tine însăți. Seara, în camera mea, am scos din valiză singurul obiect pe care îl luasem din vechea casă, o eșarfă de borancic, dantelată, primită de la mama la nunta mea. Am legat-o în jurul taliei, peste cămașa de noapte bej, ca pe o amintire a feminității pierdute. Apoi m-am întins pe pat și mi-am închis ochii. Am trecut ușor degetele peste zona dintre claviculă și umăr, apoi pe coapsă, trasând ușor dantela eșarfei peste piele. Era ca un ritual. De purificare. De posesie, dar de data asta, asupra propriului trup. Noaptea a fost grea. Am visat ochii lui Constantin, plin de dispreț, dar apoi apărea Andrei, cu zâmbetul acela calm, și mă lua de mână. Mă conducea printr-o pădure de fag, cu frunze aurii, unde nimeni nu striga. Doar liniște. Și lumină. Dimineața, am coborât la atelier mai devreme ca de obicei. Andrei deja era acolo, cu 2 cești aburinde pe masă. Nu am spus nimic. Doar ne-am așezat față în față. El a întins mâna și mi-a pus o fotografie în palmă. Era o imagine veche, din spital, de pe vremea când lucram. Zâmbeam. Radiam. Eram vie. Mi-a trimis-o cineva de la Sibiu, zilele trecute. Cred că ești aceeași femeie. Am zâmbit slab. Nu. Nu eram aceeași. Eram una nouă, care avea de ales. Aș vrea să te întreb ceva, Irina. L-am privit cu teamă. Vrei să rămâi? Nu doar ca ajutor. Ca parte din locul ăsta. Din mine. Inima mi-a sărit peste o bătaie. Aerul s-a oprit. Nu știu dacă pot iubi din nou, Andrei. Poate sunt stricată. Nu ești stricată. Ești doar în vindecare. Și pentru prima oară am simțit că răspunsul nu trebuia dat acum.
ci trăit. A trecut o săptămână de la acea dimineață. Timpul curgea altfel acum. Fiecare zi era o dovadă că nu m-am pierdut. În atelier, clienții începeau să întrebe de doamna Irina, cea cu voce caldă și mâini bălânde. O adolescentă mi-a spus: când îmi dați cartea legată, parcă mi-o dați cu sufletul dumneavoastră. Am zâmbit. Poate chiar așa era. Într-o seară, după ce am închis atelierul, Andrei m-a condus în grădină. Aprinsese câteva lumânări mici, între tufele de rozmarin. Luna plină scălda aleea pietruită în lumină lăptoasă. Purtau cămașă albă simplă, descheiată la gât, cu mânecile suflecate. Eu aveam o rochie blemarin, din tricot fin, care îmi mângâia ușor șoldurile. Era prima rochie cumpărată doar pentru mine, nu pentru a-i plăcea lui. Vrei să dansăm? M-a întrebat Andrei cu un zâmbet stângaci. Nu e muzică. E suficientă liniștea. Am dansat. Lent. Aproape nemișcat. Doar pas ușor lângă pas. Mâna lui pe spatele meu, degetele atinse ușor de șira spinării. Și atunci am simțit că sunt atinsă nu cu dorință, ci cu prețuire. Și mi-am lăsat capul pe pieptul lui. Nu era o poveste de iubire din cărți. Era tăcută, matură, poate timidă, dar plină de o bâlândețe erotică profundă. Nu se auzea niciun oftat, dar fiecare atingere spunea: te văd. În acea noapte, n-am mers fiecare în camera lui. Am rămas în grădină până târziu, apoi m-a condus de mână sus. Nu m-a dezbrăcat. Doar mi-a desfăcut încet părul. Și mi l-a mângâiat, fir cu fir. Ne-am întins pe pat îmbrăcați, față în față, și mâinile noastre s-au căutat în întuneric, cu teamă și recunoștință. Dimineața, în lumina filtrată a perdelelor, Andrei dormea. L-am privit. Era atât de liniștit. Și atunci am știut că nu mă voi mai întoarce niciodată la vechea Irina. Că trecutul meu nu mă mai definește. După amiaza aceea, am primit un plic. Era de la Constantin. O hârtie oficială. Cererea de divorț. L-am ținut în mână mult timp, fără să o deschid. Nu mai era nevoie. Actele nu însemnau nimic. Eu deja plecasem. Irina, cea care tremura sub ticăitul ceasului, la ora 10 nu mai exista. Acum, ora 10 venea cu miros de ceai și miros de ceară caldă. Am coborât în atelier și mi-am scris numele pe o etichetă lipită de o carte legată de mine. Legat cu grijă de Irina B. Pentru prima oară, după 30 de ani, mi-am folosit numele de fată. Irina Balan. Nu Irina, soția lui. Seara, am ieșit din atelier și m-am dus în pădurea de la marginea orașului. Frunzele trosneau sub pantofii mei. Am găsit un loc liniștit, sub un copac bătrân. M-am așezat și am scos din geantă o eșarfă veche, aceea cu borangic. Am legat-o în jurul gleznei. Un vânt rece s-a stârnit și a dus cu el o foaie căzută din geantă. M-am ridicat să o prind. Pe foaie era scris de mână, cu cerneală: nu ești o fugă. Ești începutul. Am zâmbit. Și am plecat spre casă. Nu spre un adăpost, ci spre locul meu. Și totuși, în acea seară, când am deschis ușa camerei mele, pe pat era un plic. Scris cu o mână necunoscută. Înăuntru, o fotografie cu mine și Andrei în grădină. Făcută de la distanță. Fără zgomot. Fără avertisment. Pe spate. Timpul nu iartă. Dar nici nu uită. M-am oprit. Cu plicul în mână. Cine? Când? De ce? Iar ceasul bătu ora 10. Dar de data asta, tremurul nu venea din trecut, ci dintr-un prezent care nu voia să mă lase în pace. Am stins lumina și am așteptat. Cineva, undeva, nu mă voia liberă.